abuzuri, echitate pentru toți oamenii. Mandate declasificate. Școala de Yoga Misa organizează un meeting de protest în fața sediului SRI. Abuzuri evidente pe care SRI le-a realizat împotriva școlii de yoga Misa prin anumite mandate care au fost declasificate și care, fără niciun fel de dovadă în acest sens, arată că Misa a fost declarată ca fiind o asociație de tip extremist. Sunt aproape 8 ani de zile de când suntem supuși unor abuzuri flagrante. Ești un cetățean obișnuit, ai o familie, mergi la serviciu. Ești ocupat aproape 12 ore din zi, dar reușești să-ți mai faci un pic de timp și pentru tine. Alegi să practici yoga. Asta n-ar trebui să deranjeze pe nimeni, întrucât e vorba strict de viața ta personală, dar nu e așa. Telefoanele îți sunt ascultate. Riști să-ți pierzi serviciul. Vecinii te arată cu degetul și te bârfesc la colț de stradă pentru că au auzit la televizor că ai fi un mare infractor. Ești declarat membru al unei mișcări extremiste. Pentru simplul motiv că practici yoga, nu mai ai dreptul la o viață decentă. Intimitatea și libertatea pentru tine au încetat să mai existe, cu toate că, în fapt, ești nevinovat. În ultimii 3 ani, numărul posturilor telefonice ascultate este de 44.000. SRI veghează și ascultă totul pentru noi. Până acum, dovada că serviciile secrete îi urmăresc îndeaproape pe cei care practică yoga era declarația fostului ministru de interne Ioan Rus, care a recunoscut public că Yogini Misa și Gregorian Bivolaru sunt monitorizați și supravegheați continuu, cel puțin din anul 1995. Acum însă există certitudinea acestei supravegheri abuzive pe motive politice. În procesul în care Gregorian Bivolaru a fost deja declarat nevinovat de 2 instanțe, procurorii vinovați de grave abuzuri în cazul Misa au scos disperați la iveală niște așa zise dovezi. Acestea, în loc să-i probeze vinovăția mentorului Misa, oferă dovada juridică clară a continuității metodelor de poliție politică, a abuzurilor pe care yoginii le reclamă de atâția ani, precum și a perpetuării și în zilele noastre a unor elemente ale securității ceaușiste în funcții tot mai înalte din parchet, SRI sau alte instituții. Parchetul a trimis în ultima zi a procesului mandatele emise în baza legii siguranței naționale. Așa zisele dovezi pe care procurorii le-au depus la dosar în ultima clipă pentru a împiedica avocații să le poată studia și eventual contesta sunt 2 mandate emise de parchet prin care se presupune că ar fi fost interceptate convorbiri telefonice în cazul Gregorian Bivolaru. Deși aceste mandate au fost solicitate încă de la începutul procesului de ani de zile, atât de către avocații apărării cât și de către judecători, procurorii au refuzat cu încăpățânare să le depună la dosar sub motivația halucinantă că acestea ar fi secrete de stat. Cu doar câteva zile înaintea înfățișării finale, brusc mandatele nu mai sunt secrete și drept urmare sunt depuse la dosar de către parchet și SRI. Mandat numărul 923 din 9 aprilie 2003. Se autorizează interceptarea comunicațiilor numitului Bivolaru Gregorian, accesul în spațiile din București și alte localități în scopul instalării de mijloace tehnice de interceptare a comunicațiilor, întreținerii și ridicării acestora, precum și pentru ridicarea și repunerea la loc a unui obiect sau documente, examinarea lui, extragerea informațiilor pe care acestea le conțin, cât și înregistrarea, copierea sau obținerea de extrase prin orice procedee. Activitățile pentru care se emite mandatul vor fi executate cu sprijinul operatorului autorizat de telefonie mobilă.
Mandatele emise de parchet sunt ilegale, întrucât interceptarea a fost făcută înaintea începerii urmăririi penale. În consecință, mandatele fac parte din categoria actelor premergătoare, neputând constitui probe. Conținutul mandatelor de urmărire, siguranța națională, este incompatibil cu infracțiunea pentru care a fost trimis în judecată Gregorian Bivolaru. Prezența acestor mandate și a acestor interceptări la dosarul format pentru infracțiuni de drept comun este dovada directă a politizării dosarului. Motivul invocat de mandate, aceeași siguranță națională, este nelegal, deoarece ele au fost emise după ce parchetul dispusese anterior de 2 ori neînceperea urmăririi penale în cadrul cercetărilor săvârșirii unor infracțiuni privitoare la siguranța națională. S-a urmărit crearea imposibilității unei apărări eficiente, încălcându-se principiul egalității armelor. Motivul pentru care procurorii nu au pus la dispoziția instanței mandatele de interceptare poate la iveală un adevăr care nu le face deloc cinste. Cum ar putea o instanță judecătorească, oricare ar fi ea, să ofere credibilitate în baza unor convorbiri telefonice înregistrate ilegal, despre care nu se știe sigur nici măcar ale cui sunt? Aceste documente, considerate până mai ieri secrete de stat, au fost aruncate cu disperare în joc în ultima zi a procesului, numai pentru că s-a mizat pe realizarea de presiune asupra instanței, dezvăluind astfel forțele și interesele oculte aflate în spatele lor. Securitatea a realizat interceptări care sunt ilegale, fiind motivate de siguranța națională și în realitate a fost vorba de fapt despre o comandă politică. Orice persoană are dreptul la respectarea vieții sale private și de familie, a domiciliului și a corespondenței sale. Nu este admis amestecul unei autorități publice în exercitarea acestui drept, decât în măsura în care acest amestec este prevăzut de lege și dacă constituie o măsură care, într-o societate democratică, este necesară pentru securitatea națională, siguranță publică, bunăstarea economică a țării și a libertăților altora. După 10 ani de ascultări ilegale, în 2004 a fost declanșată împotriva MISA cea mai mare acțiune a poliției române de după 1990, care, deși a implicat sute de procurori, jandarmi, polițiști și ofițeri SRI, ce au utilizat importante fonduri publice, nu a avut ca efect nicio probă, niciun arestat și nicio punere sub acuzare, ci doar un mare jaf armat în care peste 100 de yoghini au fost tâlhăriți, sechestrați, violentați, intimidați și interogați cu forța sub pretextul că ar fi martori pentru a fi obținute mărturiile lor împotriva lui Gregorian Bivolaru. Să ni se explice de ce MISA a fost numită asociație extremistă. Cum s-a putut ajunge acolo și care este, în acest context, imixtiunea politicului în această acțiune a SRI-ului. După o supraveghere fără nicio limită, justificată în mod aberant de pretinse acțiuni extremiste, deși MISA nu a fost niciodată, nici măcar în campaniile furibunde de presă, acuzate de vreo acțiune extremistă sau violentă, nu apar dovezile niciunei ilegalități, ci numai noi și noi încălcări grave ale legii, săvârșite de anchetatori și autorități. Abuzurile și nedreptățile săvârșite de justiția română față de Gregorian Bivolaru au fost sezizate și de înalți funcționari ai instituțiilor europene. În ultima perioadă, peste 50 de europarlamentari i-au semnalat primului ministru român gravele abateri și acțiunile ilegale realizate în cazul mentorului MISA. Diferite persoane particulare și organizații pentru apărarea drepturilor omului ne-au semnalat faptul că ar putea exista unele nereguli în cadrul procedurilor judiciare în dosarul Gregorian Bivolaru. După 8 ani de procese,
și 2 decizii ale instanței în favoarea domnului Gregorian Bivolaru, considerăm necesar să ne exprimăm îngrijorarea datorită informațiilor pe care le avem despre acest caz. Aceste informații semnalează faptul că există unele acțiuni ilegale în acest caz, care este momentan în stadiul final de judecare la Înalta Curte de Casație și Justiție din România. Este vorba inclusiv de exercitarea unor presiuni asupra judecătorilor cu scopul de a influența rezultatul procesului. Vă mulțumim pentru cooperare și în același timp avem convingerea că dreptatea va triumfa. Fragmentul din scrisoarea pe care comisarul european Thomas Hammarberg o adresează ministrului Justiției din România este mai mult decât concludent. Am fost informat că investigarea cazului Gregorian Bivolaru a suferit deficiențe grave și abuzuri din cauza faptului că informații cu caracter privat au fost prezentate în presă de către anchetatorii penali, încălcând astfel grav drepturile acuzaților. Cazul Gregorian Bivolaru înseamnă 40 de ani de grave abuzuri ale statului român. 40 de ani, din care 19 ani în timpul dictaturii comuniste, plus alți 21 de ani într-un regim politic care se pretinde a fi liber și democratic. 40 de ani în care, indiferent de regimul politic, un om a îndurat cam tot ce au avut autoritățile de oferit din punctul de vedere al persecuțiilor și abuzurilor, de la așa zis banalele persecuții juridice, ori sancțiuni administrative, până la torturi de o cruzime inimaginabilă în beciurile securității. Gama de procedee aplicate de autorități lui Gregorian Bivolaru include calomnii, intimidări, arestări și percheziții de tip stalinist, propagandă mediatică mergând până la demonizare și linșaj mediatic, amenințări cu moartea ori atentate, interogatorii interminabile, bătăi și încarcerare pe motive politice. De ce? Pentru unele ființe, justiția română este mumă, iar pentru altele este ciumă. Recent, persecuțiile securității și ale autorităților comuniste au fost într-o oarecare măsură recunoscute prin decizia irevocabilă a Curții de Apel București, care a constatat caracterul politic al condamnărilor pe care Gregorian Bivolaru le-a suferit înainte de Revoluție, în anii 1977 și 1984, și caracterul politic al internării sale în Spitalul de Psihiatrie Poiana Mare din 1989.